Am zărit lumină pe pământ și m-am născut și eu. Am venit să văd ce mai faceți. Bucuroși? Voinici? Cum mai duceți cu fericirea? Nu mă răspundeți. N-am nevoie de răspunsuri. Dar îmi place aici. E și el aici? Nu face nimic. Tu nu știi cum e asta, Costea. Să știi că joci îngrozitor de prost. Sunt un pescăruș. Și eu cred. De-aia sufăr mai puțin. Costea, când mă gândesc la chemarea mea, nu mă mai tem de viață. Da. Văd cer, mult albastru și lumină, văd plante și flori și culori și un orizont larg, văd... Eu nu văd nimic. Nici tu? N-am să te strâng niciodată în brațele mele, n-am să te sărut niciodată! Sărută-mă! Asta ce? Ăla e tubul meu de aspirin. De-alea poți să mănânci câte vrei. Serios? Ia să vedem. Tu ești nebun. Păi fi de eu dacă nu mănânc ceva acum leșin. Cum e? Nu e rău deloc. Parcă puțin mai nu știu cum la început, dar apoi te obișnuiești. Nu-i amar? Amar? Nu știu, stai să văd. Nu. Dă și mie una. Poftim. Mai vreau. Unele nopți când stau în bucătărie și mă uit la tata cum joacă poker cu băieți. Mă uit la el cu mare atenție. Și la început nu văd decât un bărbat obișnuit de vârstă mijlocire, nimic interesant. Dar apoi, văd de clipă încep să văd nici chestii pe care nu le-am văzut în anime. Chestii bune, chestii rele, nici obiceiuri pe care nu știam că le are. Dintr-o dată îmi dau seama cine e. Îmi place aici. E cald, e frumos. Și atâta lumină încât crește iarba. O cafea voi servi totuși din mâna ta. Îmi place că tu știi să o faci amară.